Haide să transformăm necunoscuta în cunoscută. Ecuația este o egalitate care conține una sau mai multe litere și care este adevărată pentru anumite valori date literelor. Ecuația fiind o egalitate, semnul egal trebuie să apară o singură dată. O parte dintre literele care apar într-o ecuație se numesc necunoscute. Termenii care nu conțin necunoscuta se numesc termeni liberi. Numim soluție a ecuației un număr din mulțimea în care necunoscuta ia valori, care pus în locul necunoscutei face ca egalitatea să fie adevărată. A rezolva o ecuație înseamnă să îi determinăm soluțiile urmând o schemă logică. Pașii de urmat pentru aducerea ecuației la forma a ori x plus b egal cu 0 în vederea rezolvării sunt următorii. Pas 1. Eliminăm numitorii, dacă există. Pentru aceasta, înmulțim ecuația cu numitorul comun al termenilor. Pasul 2. Desființăm parantezele, dacă există. Pentru aceasta folosim distributivitatea înmulțirii față de adunare și scădere. Pasul 3. Separăm termenii. Aducem toți termenii în membrul stâng și egalăm cu 0. Pasul 4. Efectuăm calculele în membrul stâng. Pasul 5. Am ajuns la forma a ori x plus b este egal cu 0 și putem determina soluția. Pasul 6. Scriem soluția. Altă soluție nu există.